am întârziat la școală, nu trebuie să mă grăbesc. Bună dimineața. Să caut haine aici. Gata, am găsit. Gata, mi-am luat ghiozdanul, mi-am luat tot. Să merg rapid. Așa. Să merg rapid să iau mașina. Ok. Să merg în clasă. Se pare, da. Bună dimineața, colegi. Bună dimineața. Oh, salut. Ia să vedem ce învățăm. With your hands full of brains and your shoes full of feet, you're too smart to do any not so good straight. Oh, este un citat foarte, foarte frumos. Uite, cu capul tău plin de prin roți și cu papucii tăi de stradă, tu ești prea deștept ca să mergi jos prea mult. A sunat. Să merg peste 6 ore. Oh, s-a terminat orele. Să merg repede. Cumperi 2 pâini. Ok, mami, pa! Să mă duc la restaurant, că s-a deschis nou. Oh, wow! Bună! Vreau și eu de aici așa. Un pui a mai rămas și pe ăla. Ok. Și la restaurantul acesta. Ok, merg la mall. Ia să sunt pe. O să știi că nu mai este. Nu a schimbat nimic la cinema. Șapan. Ca niște rame. Este o oră. Da, cred că ar fi timpul să merg înapoi acasă. Așa. Merg acasă sau... Da, acasă. Ca să-mi iau costumul de care după mâncare. Merg la Starbucks și după... voi merge
Ok, să merg să-mi caut costumul de baie rapid. Ok. Așa. 10 lei. Peste 2 ore. Ok, m-am dus. Dacă v-a plăcut, nu uitați de like și de subscribe. Pa!